Știi că tăierile greșite la vița de vie pot înjumătăți producția de struguri? Astăzi îți arăt cum se fac tăierile la vița de vie corect, pas cu pas. Tăierile la vița de vie se fac de la sfârșitul lunii ianuarie până la sfârșitul lunii martie, când temperaturile nu mai scad sub minus 5 grade. Dacă facem tăierile când temperaturile sunt mai jos de minus 5 grade, atunci avem riscul de a avea înghețuri și via să fie foarte afectată. În primul rând trebuie să știm unde fructifică via ca să putem face tăierile corespunzător. Via fructifică pe coardă tânără de anul întâi, care este aceasta. Noi acum suntem în ianuarie 2025. Această coardă s-a format în anul 2024. Via fructifică pe coardă de anul întâi, dar care s-a format și iese dintr-o coardă de anul 2. Această coardă de aici, care a fost suprimată, vedeți, s-a format în anul 2023. Deci, ca să concluzionăm, via tot timpul fructifică pe o coardă tânără de anul 1, care iese dintr-o coardă mai bătrână de anul 2. Fiecare ochi de pe o coardă tânără de anul 1 va produce 1 sau 2 ciorchini. Informația aceasta este foarte importantă. Un butuc ajunge la maturitate completă la 7 ani, când este capabil să producă între 5 și 7 kg de struguri. Dacă luăm și aproximăm, un ciorchin are între 200 și 300 de grame. Asta înseamnă că noi pe un butuc sănătos vom avea între 20 și 30 de ciorchini de struguri. Și noi, la tăiere, trebuie să ne asigurăm că lăsăm între 10 și 16 ochi productivi pe vie. Nu mai mult, că astfel vom supra-solicita via. Oriunde avem o coardă de anul 2, din care este o coardă de anul 1, cu ochi productivi, această formațiune se poate numi punte de rod. La fiecare punte de rod intenționez să las maxim 2 ochi. 1, 2. Și vin și tai cam la 1 cm de ultimul ochi. Așa voi face peste tot. 1 ochi, 2 ochi, tai aici. Dar mai este un considerent de care trebuie să ținem cont. Cum ziceam, din ochiul ăsta vor fi 1 sau 2 ciorchini. Dar ochiul ăsta se va transforma și el într-o coardă. Și fiecare ciorchine are nevoie de frunze pentru fotosinteză, ca acei ciorchini să se dezvolte, să fie hrăniți. Și atunci coarda va crește și vor fi pe palier câteva frunze. Din fiecare ochi productiv trebuie să lăsăm aproximativ 5 frunze conform teoriei pentru a avea struguri sănătoși, foarte bine hrăniți și dulci. Dar asta ar putea să ne afecteze, depinde de ce tip de conducere avem pe șpalier. Haideți să vă exemplific. Vă filmez aici o coardă de anul 1 tânără cu mai mulți ochi, aproximativ 7 ochi. Și uitați-vă, acei ochi, dacă îi las, fiecare vor avea 1 sau 2 ciorchini. Și trebuie teoretic să las 5 frunze. Trebuie să am loc pentru cele 5 frunze. Și atunci, uitați în sus cât loc este, până la prima bară. Ar fi loc perfect pentru 4-5 frunze, chiar mai sus. Și de aceea, mulți viticultori folosesc acest tip de conducere a viei pe brațe. Tehnica asta se numește guio. Mai putea întreba, bun, teoria e frumoasă, dar dacă nu avem destul loc pentru a întinde via pe brațe? Dacă stai într-o curte, într-o mică gospodărie, precis nu ai destul loc ca și un viticultor să întinzi via. Și atunci via ta e condusă pe șpalier vertical. La fel cum am și eu în spatele meu. Vedeți, via e condusă pe șpalier vertical. Din experiența mea am observat că și dacă lași doar 2 frunze, dar nu mai puțin de 2 frunze per ochi, e în regulă. Și are și un mare avantaj, fiindcă dacă tu lași mai multe frunze și e cam înghesuită via, ar putea să producă boli, nu circulă aerul și făinarea, care e principalul dușman a viei, s-ar putea să-și facă de cap. De aceea, dacă ai întinsă via pe șpalier, uitați cum am eu via aceasta, e întinsă pe verticală, principalul butuc. Atunci
puteți să lăsați după fiecare ochi 2 frunze, ceea ce ar trebui să fie în regulă și puteți să faceți tăierea cum urmează eu să fac. Haideți să rezumăm tăierea. Coardă de anul 2, coardă de anul 1, lăsăm 1-2 ochi. Am tăiat. Coardă de anul 2, coardă de anul 1, 1 și al doilea ochi. Aici, văd că s-a rupt. Ok, bun. La fel și aici. Asta încurc, o să scot complet. Cam greu, dar încerc. Are un ochi, dacă va da nu-i problemă. Aici voi scurta puntea de rod, în sensul că voi tăia cu totul bucata aceasta. Și voi lăsa 2 ochi aici și voi tăia. Vezi, deja începe să prindă contur via și tăiem așa și pe mai sus. Tăierile la viță de vie au fost făcute, via a fost curățată, vedeți că via este condusă pe șpalier vertical și am lăsat aproximativ 15 ochi productivi pentru că este o vie matură care poate să ducă numărul ăsta de struguri. Mă aștept la între 20 și 30 de ciorchini de struguri. Această vie este soiul Hamburg și a fost curățată în felul acesta. Bun, dar s-ar putea ca via ta să nu fie complet matură. S-ar putea să ai o vie care are 4 ani sau 5 ani și nu știi câți struguri să lași, nu știi câți ochi productiv să lași pe vie. De aceea eu îți las acum pe ecran acest tabel în care o să vezi în funcție de cât de matură este via ta, câți ochi poți lăsa la tăiere. Acesta a fost videoul de azi. Țin să-ți mulțumesc foarte mult că l-ai vizionat. Te rog, lasă în secțiunea de comentarii și scrie-mi ce tip de vie ai, ce soi de vie ai, ce soi de struguri ai. Și te încurajez să te abonezi la canal. Vom scoate mult mai multe videouri în perioada următoare foarte interesante pentru tine. Și te rog să împărtășești, să distribui acest video și persoanelor cunoscute, prietenilor tăi, care au nevoie de această informație pentru tăierile la vie. Mersi, ne vedem data viitoare. Ciao!